Doamnelor, domnilor, bun găsit la o nouă ediție a emisiunii E Vremea Ta. Sunt Andrei Bărbulescu și mă bucur că ați ales să rămâneți și astăzi alături de noi. La munte și în depresiuni iarna și-a intrat serios în drepturi, dar despre asta vorbim ceva mai târziu. În următoarele 15 minute ne propunem să vă ținem treji, pentru că SARS-CoV-2 poate influența și visele. Cum este posibil? Vedem imediat. Există soluții care să salveze fauna de la Polul Nord, dar măsurile trebuie luate cât mai urgent. Asta ne spune un raport internațional. Venim cu detalii. Dacă vreți să vă desprindeți puțin de realitatea cotidiană, nu tocmai roz, atunci vă propunem un drum până în țara soarelui răsare, acolo unde stelele strălucesc din nisip și nu de pe cer. Pentru că este weekend, în mod tradițional vom dialoga despre starea vremii de săptămâna viitoare cu meteorologul Mihai Huștiu, iar la final vă vom arăta ce pot învăța autoritățile din comportamentul animalelor pentru ca iarna să nu le mai ia prin surprindere. Și aici nu este vorba doar despre instinct. România ar putea fi supusă unei noi proceduri de infringement dacă termenul angajat față de Comisia Europeană pentru planul de renovare a clădirilor vechi nu va fi respectat. Proiectul se referă la performanța energetică a imobilelor. Avertizmente similare au mai primit alte 13 state membre. În temeiul directivei privind performanța energetică a clădirilor, statele membre aveau obligația să transmită Comisiei strategiile naționale pentru refacerea imobilelor până anul acesta, în data de 10 martie. Planurile de renovare pe termen lung reprezintă un element esențial al directivei, stabilind calea, măsurile de politică și finanțarea mobilizării necesare pentru decarbonizarea parcului imobiliar existent până în 2050. Acest obiectiv este important, deoarece sectorul construcțiilor din Uniunea Europeană a ajuns cel mai mare consumator de energie de pe continent și este totodată responsabil pentru 36% din emisiile de gaze cu efect de seră generate în Uniune. SARS-CoV-2 ne influențează visele. Cel puțin asta este concluzia la care au ajuns câțiva cercetători din Brazilia. Aceștia au realizat un studiu cu privire la influența pandemiei asupra subconștientului uman, aflat în stare de veche, iar concluziile lor nu sunt doar surprinzătoare, ci, într-o oarecare măsură, pot fi considerate chiar îngrijorătoare. Experimentul a fost efectuat anul acesta, în martie și aprilie, când Brazilia se afla în carantină și, prin urmare, cei 67 de subiecți erau izolați din punct de vedere social. Analizând numai puțin de 239 de vise din perspectivă neuroștiințifică și psihologică, 13 cercetători de la Universitatea Federală Rio Grande au ajuns la concluzia că oamenii au fost mai furioși și mai triști decât în mod normal. Prin procesarea lingvistică s-au găsit multe similitudini cu termenii contaminare și curățenie în descrierile trăirilor onirice. În concluzie, se consideră că visele pe durata pandemiei tind să oglindească suferințele provocate de teama de îmbolnăvire și pot accentua impactul negativ asupra vieții sociale a indivizilor. Revenim acum cu datele despre vreme de la noi din țară. Iată că vremea rămâne în continuare destul de caldă pentru această perioadă, dar închisă. Nori foarte mulți, vor fi precipitați în zona de sud-est a țării, iar la munte sunt așteptate în continuare ninsori. Așadar o vreme de iarnă la munte, dar o vreme de primăvară, putem spune așa, în zona de sud-est a României. Să vedem acum și câteva fenomene și temperaturi din principalele orașe. În Brașov, în jur de 7 grade, în Cluj vor fi 8-9 grade, în Constanța 14, în Craiova 7, 5 grade în Iași și în Sibiu 8, iar în Timișoara în jur de 9 grade. Cu detalii revin ceva mai târziu. Mai multe zone din Suedia, inclusiv capitala Stockholm, nu au avut parte nici măcar de o oră de soare în decembrie, conform măsurătorilor oficiale. Nici la noi nu prea s-a arătat soarele. Cu mai multe detalii despre starea vremii din întreaga țară pentru toată săptămâna care va urma, vine acum Mihai Huștiu, meteorolog ANM. Bine ai revenit, Mihai! Cum se schimbă vremea în perioada următoare și ce ne mai poți spune despre acest cod galben care este în vigoare? Salut, Andrei, bine te-am găsit. Am avut parte de o săptămână bogată în precipitații aici în jumătatea de sud a țării, unde s-au acumulat cantități de peste 30-50 de litri pe metru pătrat și iată că de sâmbătă de la ora 8 până duminică la ora 10 un alt cod galben va fi în vigoare pentru aproximativ aceea zonă, partea de nord a Munteniei și sud-vestul Moldovei, desigur Carpații Meridionali și Carpații de Curbură, unde sunt așteptate noi precipitații predominant sub formă de ploaie, ce vor cumula 30-40 de litri pe metru pătrat, peste ce am avut, așa încât riscul de inundații rămâne ridicat în continuare în aceste zone. De altfel, avem și un cod hidrologic în vigoare pentru mai multe bazine hidrografice de aici, din partea de sud-est a țării. Însă, în continuare, contăm pe ameliorarea vremii. Vom vedea că presiunea atmosferică va începe să crească treptat, deși
transbalcanic, duminică și luni va mai evolua un ciclon atmosferic, dar mai pe la sud de România, așa încât precipitațiile prognozate pentru duminică și luni vor fi mai slabe cantitativ, deși vor fi prezente aici în partea sudică, sud-estică, ele vor fi mai slabe din punct de vedere cantitativ și tot aici în partea de est și vântul va avea temporar intensificări determinate de evoluția acestui ciclon care va evolua, spuneam, pe la sud de România. După care atmosferică va crește și se va menține stabilă întreaga săptămână viitoare, un regim de mare presiune ce se va instala peste jumătatea de est a continentului, inclusiv deasupra țării noastre și ca urmare, începând de marți, nu vom mai avea parte de precipitații. O vreme stabilă de marți și până la finalul săptămânii viitoare, poate spre ziua de duminică să apară noi precipitații, dar rămâne de văzut. Însă, în condițiile în care presiunea va fi ridicată, fenomenul dominant al săptămânii viitoare va fi ceața, nebulozitatea stratiformă, din care probabil vom avea și burniță pe alocuri în zonele joase de relief, vizibilitatea va fi redusă, o vreme, cu alte cuvinte, închisă mai ales în sudul și estul României. Pe la deal și pe la munte va fi o vreme însorită și caldă. Mulțumesc mult pentru toate aceste informații, Mihai. Ne reauzim săptămâna viitoare cu date proaspete. Cu multă plăcere, Andrei. Încălzirea globală pune animalele arctice într-un real pericol. Nu este o noutate, dar acum există și un studiu capabil să cuantifice proporțiile dezastrului ecologic și modul în care fauna de la Polul Nord își va schimba comportamentul în curând, în funcție de evoluția dramatică a climei. Cercetarea îi aparține unei echipe de la Ohio State University, coordonată de Sarah Davidson. Studiul reunește datele obținute din 200 de proiecte de mediu timp de peste 3 decenii, începând din 1997. Subiecții au fost 8.000 de animale marine și terestre din 96 de specii. Astfel, s-a dovedit că o creștere în medie a temperaturii pe glob cu peste 1 grad în ultima jumătate de secol a făcut adaptarea vietăților aproape imposibilă într-un ritm la fel de rapid față de schimbările survenite în ecosisteme. Tocmai de aceea, oamenii de știință au creat baza de date AAMA, care supraveghează mișcarea animalelor arctice. S-a remarcat că acestea au un comportament vizibil schimbat care le pune existența în pericol, fiindcă se hrănesc, se înmulțesc și se deplasează în mod diferit față de obiceiurile pe care le aveau. Tendința este ca animalele arctice să se mute tot mai mult spre nord, în căutarea temperaturilor mai scăzute, dar odată ajunse acolo, dispun de mult mai puțină hrană și viața le este pusă în pericol. Rămânem în continuare în ținuturile înghețate ca să aflăm cum este definit anticiclonul arctic și cum influențează acesta anotimpurile. Detalii în rubrica Meteo Dicționar. Anticiclon arctic sau anticiclon polar, zona slabă de mare presiune formată deasupra zonei arctice, care apare primăvara târziu, în vară și la începutul toamnei. Se dezvoltă în asociere cu valorile persistent negative ale bilanțului radiației totale și se deplasează către sud-est spre interiorul continentelor. Acum haideți să vedem care va fi evoluția vremii de la noi din țară în acest weekend. La noapte va ploua local, în sud și est și izolat în rest. În nordul Moldovei, estul Transilvaniei și la munte precipitațiile vor fi mixte, iar la altitudini de peste 1700 de metri va mai ninge, dar în general slab. Se va semnala polei. Vântul va fi activ în regiunile estice și pe crestele montane. Temperaturile minime se vor situa între -2 și 8 grade, iar în zonele joase de relief local va fi ceață. În jur de 3 grade în Călăraș, la fel și în Galați, 2 grade în Iași, în Brașov 0, în Târgu Mureș 1 grad, la fel în Cluj și Arad, 2 grade vor fi în Timișoara, 5 grade în Drobeta Turnul Severin. Mâine vremea va fi în general închisă, dar caldă, chiar deosebit de caldă, local în sud-estul și vestul țării. Temporar va ploua în regiunile estice, sudice și centrale și local, mai ales noaptea, în restul teritoriului. Vântul va avea unele intensificări în zona montană și trecător în regiunile sudice și estice. Temperaturile maxime vor fi cuprinse în general între 3 și 13 grade, iar cele minime se vor situa între 0 și 10 grade. Pe arire strânse dimineața și local noaptea se va semnala ceață. 14 grade în Constanța, în jur de 9 grade în Pitești, 5 grade în Iași, în Miercurea Ciuc 3 grade, în Brașov 7, 8 grade în Cluj, 9 grade în Oradea, iată 10 grade în Baia Mare și Satu Mare. În capitală vremea va fi caldă, dar închisă. Temporar pe parcursul zilei va mai ploua moderat cantitativ, iar vântul va avea ușoare intensificări. Dimineața și noaptea va fi ceață. Vor fi în jur de 8-9 grade, la noapte în jur de 3 grade, iar poi mâine temperatura în capitală poate să atingă chiar 11 grade.
La munte va ploua, iar la altitudini de peste 1400 de metri vor fi precipitații mixte și izolat condiții de polei. Valorile termice vor fi în ușoară creștere față de intervalul anterior, 3 grade în Păltini și în Poiana Brașov și Predeal 4 grade, 2 grade în Semenic și Sinaia, la Stâna de Vale în jur de 5 grade. Poi mâine vremea se va menține în general închisă, dar va fi caldă, chiar deosebit de caldă în sudul și local în centrul și vestul țării. Temporar, mai ales după amiază și noaptea, va ploua în estul și sudul teritoriului, local în centru și izolat în rest. La munte, la altitudini de peste 1700 de metri, vor fi precipitații mixte și izolat condiții de polei. În regiunile sud-estice, vântul va sufla moderat, cu ușoare intensificări noaptea și în general slab în rest. Temperaturile maxime vor fi cuprinse în general între 5 și 13 grade. Vor fi în jur de 14 grade în Constanța, 7 grade în Iași, 10 grade în Brașov, la fel în Târgu Mureș și în Sibiu, 8 grade în Cluj, 8 grade vor fi iată și în Oradea și Arad, în 10 grade în Alexandria, așadar o vreme mai mult de primăvară. Dacă vă place să priviți cerul noaptea și nu vă mai săturați de strălucirea aștrilor de dincolo de nori, aflați că în Japonia chiar există un loc unde nu este nevoie ca soarele să se retragă pentru ca stelele să își facă apariția. Le poți lua în căușul palmei cu ușurință. Sunt extrem de mici și desigur unice în lume. Le vedem acum în reportajul următor. Cine ajunge pe plajele din prefectura japoneză Okinawa, pe insula Iriomote, remarcă imediat nisipul neobișnuit, ale cărui grăunțe sunt în formă de stele. De fapt, este vorba despre exoscheletele unor protozoare marine care trăiesc pe fundul mării de 550 de milioane de ani. O astfel de stea, numită foraminiferă, este un organism unicelular care are diametrul de aproximativ 1 mm și se hrănește cu mineralele din sarea marină. Când foraminiferele mor, scheletul lor este adus de valuri pe plaje, la fel ca scoicile și cochiliile. Fenomenul este unic și, tocmai de aceea, celor care ajung pe aceste plaje le este interzis să ia acasă din nisipul în formă de stele. Asta pentru că, deși în lume există peste 10.000 de specii de foraminifere, foarte puține au această formă deosebită. Să ne întoarcem acum pe continentul european pentru prognoza zilei de mâine. În peninsula iberică vremea continuă să fie ploioasă, dar iată că în Madrid apare soarele și vor fi în jur de 13 grade, la fel și în Barcelona, unde vor fi 14 grade. Rămân ploile în schimb în Lisabona, unde temperatura e ceva mai ridicată. Vor fi în jur de 17-18 grade. În Londra, 8 grade, un cer acoperit de nord spre după amiază cu ploi. Vreme închisă în Amsterdam și în Paris, unde cerul rămâne acoperit, dar temperatura va fi de 6 grade în Amsterdam, de 9 grade în Paris. 11 grade vor fi în Roma, 6 în Milano, în Budapesta 6 grade, în Atena apar nori, dar fără precipitații, 16 grade. Și în Istanbul vor fi ploi după amiază cu 15 grade. În Sofia o vreme închisă și în jur de 10-11 grade în termometre. Mergem mai departe, iată că vremea rămâne închisă în majoritatea zonelor din nordul țării. În Oslo sunt așteptate ploi cu 3 grade în termometre, în Berlin 4 grade, în Helsinki 2 grade, iar în Kiev minus 1 grad, în Moscova apar și aici ceva nori, mai scade temperatura în comparație cu ziua de ieri, vor fi minus 8 grade, dar nu se mai vede, iată, nici soarele în această zi. Să vedem câteva temperaturi și fenomene din alte regiuni de pe glob. Imagini uimitoare au fost surprinse zilele acestea în masivul Piatra Craiului. Pe camerele puse de silvicultori în zonă se poate vedea cum urșii, lupii și căprioarele fac pregătiri intense de iarnă pentru ca sezonul rece să fie traversat cu bine și fără incidente majore în habitat. Secvențele următoare sunt cu adevărat edificatoare. Doamnelor, domnilor, suntem la final de ediție. Ne revedem mâine de la aceeași oră, 19:35. Și acum vă las cu imaginea zilei. Nu uitați că ne găsiți pe YouTube, dar și pe Facebook. O seară liniștită să aveți, indiferent de vreme.